Seara de ajun era să se transforme într-o tragedie și la Târgu Jiu după ce un incendiu puternic a izbucnit la o casă din apropierea unei benzinării. Pompierii au intervenit rapid, dar au avut o misiune grea. Hidranții din apropiere nu erau buni de nimic. Incendiul a izbucnit aproape de lăsarea serii, iar flăcările ce măsurau 5 metri înălțime au cuprins întreg etajul superior al casei. Aveți idee de la ce a pornit focul? Nu știm nimic. Nu știu nimic, nu mă întrebați, că nu știu. Proprietarii casei au intrat în stare de șoc, dar au reușit să iasă din locuință înainte să se intoxice cu fum. Flăcările puternice i-au speriat atât pe vecinilor cât și pe angajații unei benzinării din apropiere. Incendiul a izbucnit la doar câțiva metri de această stație PECO, așa că angajații au fost nevoiți imediat să oprească alimentarea cu energie electrică și să pregătească mai multe extintoare. Nu știam ce să facem noi. Până au venit pompierii, s-a aprins bine. A fost frică că se extind? Foarte rău, mult, pentru că săreau scânteile așa de sus, de peste noi. Cred că la câteva minute, 2-3 minute. Așa credem noi, nu știm nimic deocamdată. Erau mari? La început nu au fost mari, dar s-au extins extraordinar de repede. Pentru a ușura intervenția pompierilor, câțiva polițiști de la circulație au deviat preț de câteva zeci de minute circulația mașinilor. Forțele de intervenție au avut însă o altă problemă. Incendiul a fost de proporții și a necesitat solicitarea a 3 autospeciale de stins incendiu cu apă și spumă. Intervenția noastră este îngreunată datorită lipsei de surse de alimentare a hidranților stradali. Am reușit să salvăm aproximativ 70% din casa în care a izbucnit incendiu și propagarea la casa imediat învecinată. Pompierii au reușit să stingă incendiul după aproximativ o oră. Din fericire pentru proprietari, casa era asigurată.